Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nominat episod de Clash Royale. Acesta este episodul cu numărul 43, stați să donez. Goblin Gang-ul, băi, așa cherut. Ia asta că chiar și pe Goblin. Hai mă că deja e nervan. Goblin Gang-ul, uitați aici. Mă rog, hai să deschidem și niște chestii. Am uitat să zic că suntem alături de Andrei. Salut! Și chestii. Goblin Gang. Da, trebuie să mă mișc poziția, că nu prea am net. Aici 3 gol. E gol, nu vreau. Și Golden Chest-ul, care sigur o să fie legendară. În ce? O epică. Nu, ziceam așa. Ți-a picat o legendare. Se numește mușchetarul. Da, chiar. Și în acest episod vom face un battle și da, niște friendly battle. Nu. O să fac un friendly battle cu două friendly battle-uri cu Andrei și un battle. Oh, e de level 8. La mine e de level 9. Mă face praf. Eu-s de 8. Îl lăsam să câștige dacă nu eram în video, pentru că mi-e milă de el. Cer tu să fii 9 și eu să fie de 8 și el să fie de 9 și eu de 8. Și când aș juca cu tine, așa. Bă, s-a apărat băiatul, dar nu se pune cu mine. Bum, bum. E castelul. Da, boss. Prințesa. Pare, da, cine știe ce caută pe pământ. Andrei face ca disperat pe aici. Am făcut mi-a dat wiki-ul, nu se pune cu wiki. Pam, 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 pleca. Da pauză puțin. Binișor. Andrei Castelesca și luate. Good game, my friend. L-am bătut. Cu 3. Două. Pam. Mi-a picat un silver chest și l-am bătut. Hai să mai jucăm o tură. Mi-a plăcut că l-am bătut, adică... Mi-a picat legendary chest. Da, sigur. Ia uite. Da, sigur. E golden chest. Un golden legendar. Poate. Și să se inventeze super legendary. Să spice 2 legendare. Sau 5 legendare. Da, bulan să se spice așa ceva. Nu, 2. Tipul mă lasă. Ba nu mă lasă. Vroia să mă lasă. Sunt super silver chest. Andrei. Spicorare. Oh, open and left the game. Spicorare. Da, chiar, să existe super silver chest să spice rare. Zi de nerfis. Spică numai rare. Ce frumos. Nu. Command chest. Oh, da, și n-am deschis un chest de dimineață. Deschidem crown chest-ul, abia mi-a picat o legendară, poate pică și noastră. I-aș trage la Andrei 2 palme acum dacă mai pică una. Eu ți-aș trage, mai exact. Mă rog, hai să-l deschidem. Da, nu mă aștept. Încet. Băi, nu te aștept. Băi, aici. Goblin. Băi, ești nebun, nici măcar o epică. Goblin Gang, oricum îi foloseam, dar mă rog. Și oricum îi iei. Săracii ăștia nu-mi donează. Hai să facem rapid un friendly battle. Imediat. Bine, hai că-ți ceri, Andrei. Cine este tu, da? Hai să jucăm și cu fratele meu, adică Andrei.
Care, da, cine nu mai folosește în zile de azi? N-aoleu. Expresia asta ta. Dacă îmi bag formatele spre mă... Bagă-ți-o, hai. Da, nu e ordine. N-am. Ce avem pe aici? Bun. Treopedăm. Legendari. E băiatul Rip, da? Care, da, cine nu mai bagă în deck în zilele de azi? Am o știți de apă cu ceva. Yay, boy. Yay, n-ajunge pompa lui Luca. E prea multe legendare. Dau tornada ca să Am observat în ultimul timp, am ajuns și eu la 12 abonați, e 12. Mai exact că am zis și nu s-a prea auzit. Da, chiar. L-am făcut băiat Rip. Stați un pic, o să-mi fac rapid un deck. Gata, am revenit cu un deck mai bun. Fiți atenți deck-ul meu. A treia tură vreau să facem cu același deck. Scuze pe asta meu. Bine-i bună formație. Ce zic ei, vrei să arăt cartea mea enervantă din deck? Care? Stai, hai vină. Elite. Elite. Ba, da. Zile, nu-i... Știi că dacă îmi bag racheta, ți-ai ducat degeaba. Știi că dacă bagi racheta, îți dai racheta. Care n-a oricum tipii aia și-ți dea damage. Ai, bă, că e enervant de... Știu. Da, bine ai făcut. Și poate în episoadele următoare chiar o să-l bag. Iată, îți dau avantaj. Hai mă, nu mai faci așa în video. Fii să-ți atrag regele. Îți dau joc de... Da. Asta am văzut-o într-un videoclip. Oh, God. Asta e news. La mine am dat degeaba. Ce să zic? Zic este nu-i bun deck-ul ăsta. Bă, mai comentez mult. Tu, ăla care joacă. Îmi dau Gravebird. Nu mai jucam la vrăjeală. Ia treci încă. Ia-te-mi chem bag acum. Nu știu dacă... Să-ți faci un deck numai cu arena nouă și arena 8. Da, majoritatea deck-ului de arena. Nu, următorul vreau cu deck-ul meu. Ba, da. Știi de cartea asta? Mă-i fi urât. Ia dă-ți clonul. Mai dă-ți clonul. Nu mai l-am. Ce e frumoasă viața.
Și voi încheia și eu acest episod aici. Eu am fost Gabi. El a fost Andrei. Și ne vedem data viitoare. Pa! Pa!